M-am alăturat campaniei Spitale Publice din Bani Privați și lui Codin Maticiuc. Și tu o poți face printr-un simplu SMS cu doar o liră pe lună. Acum Codin și fundația lui au deschis numere de telefon special pentru UK. Am ales să fac asta pentru că am familie și prieteni în România. Am ales să fac asta pentru că nu am părăsit România cu inima și îmi doresc ca spitalele din România să arate mai bine, să fie mai dotate și mai curate. Urmărește acest video până la capăt și la final vei găsi informațiile despre cum poți contribui și tu cu cel puțin o liră. Dacă vă rog eu din tot sufletelul meu, de copil, de ce vreți voi, vă uitați la următorul clip, vă rog eu, din toată inima mea. Vă pune mama lumânare la Arsenie Boca. Stați să vedeți cine mi s-a alăturat la campania Sărăcește-l pe Ion Țiriac, în care Ion Țiriac dublează toate SMS-urile de 2 sau 4 euro trimise în luna iunie pentru spitale publice din bani privați. Bună ziua, domnul Hagi! Câți euro doriți să donați pentru spitale publice din bani privați? 4 euro. Ia să vedem. Acolo. Vă mulțumim! De sărăcit, pe departe, nu m-ați sărăcit. De vreo 60 de ani tot încerc să-l sărăcesc pe Țiriac și nu-mi iese deloc. Dați-vă un pic silință. Mă alătur campaniei să-mi ajut țara și să-l sărăcesc și eu puțin pe Ion Țiriac. Dacă nici pe oamenii ăștia nu-i credeți, atunci... Trimite publice din bani privați, construiește, renovează, utilează spitale de stat. Până acum am depășit 1.500.000 de euro în București, am renovat la Oradea, Tecuci, Piatra Neamț, Reșița, Brăila. Suntem chiar acum cu o renovare de 500.000 de euro la Domenic Stanca la Cluj și urmează o renovare la Spitalul Pediatric din Ploiești.